Da, lume, eu sunt Tom Sky și azi o să prezentăm Minecraft. Știu, e ceva, o casă mai complicată. Da, am început un pic înainte ca să încep filmarea. Am destule și este bine ce am până. Bă, nebun, bă, mă, ieși în gâtul mătii. Stai, bă, că dacă lucrezi să sunt duci cu pitful. Stai, mă, că să-mi bag eu pe weapon, așa că să pot să dau Dimensie 3 și gata. Câine proastă. Câine proastă, intri în casa mea. Da, și o să construiesc, o să opresc ca să nu vă mai țin așa de mult. O să, așa, să vorbesc un pic mai tare. O să construiesc, o să opresc filmarea și o să construiesc și după aia o să revin, da? Salut, sunt Sky și ați prezentat Minecraft. Da, am revenit și am făcut aici, am făcut și aici. Am făcut al doilea etaj, sau nu știu, al doilea sau al doilea. Și primul. Da, și să vedem să vă arăt ce am construit. Aici n-am nimica. Aici. Dar ce căută ăsta aici? Aici am cobblestone, astea, le-am proaste, 3 diamond-uri, da, am și astea. Vă place? Dacă vă place să-mi lăsați în comentarii. Așa, da, să continuăm aici. Da, filmez și n-am nicio problemă. Da, cred că asta a fost totul. Să nu uitați să dați un like, un subscribe, un share. Pe data viitoare, vă salut!